Ce secrete murdare aveți? Eram în clasa a 3-a dimineața când m-am trezit să merg la școală, am simțit că merge burta și fac numărul 2 moale de tot, dar mi-a fost rușine să-i spun mamei mele că fac moale și am mers la școală. Învățătoarea era o comunistă și într-una dintre ore nu m-a lăsat să merg la baie pentru că de ce nu ai avut pauză, cu toate că fusesem în toate pozele până atunci, dar din nou mi-a fost rușine să zic că fac moale și e urgență. Cum s-a sunat de pauză, mi-am luat șervețelele din ghiozdan și am dat fuga la baie. Mi-am terminat eu treaba acolo și fiind era lichid ceea ce făcusem, mi s-au terminat șervețelele înainte ca dosul meu să fie curat sau cel puțin uscat. Foarte panicat m-am uitat prin toată toaleta după șervețele, dar fiind și școala era foarte comunistă, nu exista hârtie igienică, că vezi, Doamne, se bat copii cu ea în poz. Așa că mi-am dat jos chiloții, m-am șters cu ei pe toate părțile și am lăsat chiloții atârnați de coțul de canalizare din spatele WC-ului. Mi-am tras pantalonii pe mine full comando și am mers la următoarea oră. Următoarea zi, o doamnă care era femeie de servici făcea turul școlii cu chiloții mei atârnați pe coada unei mături, întrebând ai cui sunt. Normal, am tăcut și doamna a plecat. Ăsta este secretul meu murdar, și la propriu și la figurat. Seara frumoasă să aveți, iar dacă rămâneți fără hârtie vreodată, nu uitați, aveți anumite lucruri pe voi care nu vă sunt chiar atât de folositoare pe cât credeți.